brațele tale pământul îl ții. Mamă, cu ruga ta sfântă oprești calomnii. Ești izvorul nesecat, ești zâmbet curat, un vis adorat. Mamă, buchete de flori sunt copii din brațe. Mamă, din pieptul tău curg doar șuvițe de viață. Ești o pasăre în zbor, ești un cântec de dor, un pom roditor. Mamă, pom roditor. Ești sacru cuvânt, melodia ce-o cânt. Ești sfânt legământ între cer și pământ. Între cer și pământ ești sfânt legământ. Mamă, ești sacru cuvânt, melodia ce-o cânt. Ești sfânt legământ între cer și pământ. Între cer și pământ ești sfânt legământ. Mamă, sacru cuvânt. Berta, dar știți oare cine ne-a rugat să vă facem ziua și mai frumoasă? Și din partea cui vin aceste felicitări minunate? Din partea copiilor, a norilor, a nepoților. Așa, dar de ce s-a dus gândul la ei? Credeți că ei vă iubesc cel mai mult? Grijii mei principale. Dar pe lângă ei cine vă mai iubește? Și soțul. Exact, exact. Știm că aveți câțiva copilași mai aproape, câțiva copilași mai departe, dar toți își iubesc mama cu aceeași putere și cu aceeași intensitate. Dumneavoastră sunteți comoara lor. Oriunde ar pleca copilașii ăștia în lume, vă poartă în inima lor mare. Ei au spus că au cea mai blândă, cea mai bună, cea mai scumpă și cea mai minunată mamă. Și pentru dumneavoastră au scris câteva rânduri. Astăzi este una dintre cele mai importante zile pentru noi. Este ziua în care Dumnezeu a coborât pe pământ eroina noastră. Pentru că tu ești cea mai mare bogăție a noastră și pentru noi ești cea mai mare binecuvântare și mereu așa vei rămâne. Nu există fericire mai mare decât să ai povața mamei în viață, scumpa noastră. Pentru toate îți mulțumim și te felicităm din suflet cu cea de-a 60-a aniversare. Să ne fii sănătoasă este tot ceea ce ne dorim. Fiecare clipă petrecută cu tine este de neprețuit pentru noi. Ne rugăm la bunul Dumnezeu să adaugi la viața ta încă mulți, mulți ani, ca să ne bucurăm și noi nepoții și să ajungem și până la stră nepoți. Dumnezeu să-ți încumineze anii cu sănătate și să-ți dea după inima ta bună. La mulți ani, scumpa noastră, dacă viața ta ar depinde de dorința noastră, ai fi nemuritoare. La mulți ani, scumpă soție, mamă, mamă soacră și bunicuță, eroina noastră principală. Felicitarea vine din partea feciorilor și la toți copilașii ăștia frumoși, Leonid, Serghei, Vitale și Slave și, bineînțeles, Nora Leona și Nora Lenuța. Bineînțeles că unul dintre primii este soțul Pietru și toți nepoței scumpi și dragi, Serghei, Marius și Madalina. La mulți ani, scumpă mamă, soție, mamă soacră și bunicuță. Scumpă și dragă, dulce și nemaipomenită, așa că, doamna Nadejda, aveți 4 copii, 4 bucurii și familia voastră crește și se mărește. Și vă aduc toți bucurii. Așa-i? Eu le mulțumesc din suflet la norori, la copii, la soț. E așa surpriză frumos și dumneavoastră la fel. Ia spuneți, domnul Petru, câți ani aveți împreună? Câți, doamna Nadejda? 39. Și cum au fost 39 de ani alături de doamna Nadejda? A fost fericiți, buni, frumoși, cu greutăți, cu ușurință. Dar umăr la umăr, mână de mână, ați mers frumos prin această viață,
ați crescut copilași, v-ați făcut un acoperiș asupra capului și le oferiți atâta dragoste și atâta bunătate acestor copii care se întorc la dumneavoastră doar cu cuvinte de laudă și de mulțumire. La mulți, mulți ani! Ce-i dorim noi, lui soția asta scumpă, cu care trăim deja 39 de anișori? Mulți ani, sănătate și fericire, bucurie la copii, la toți care o împăjoară. 60 de ani înainte, exact. De partea copiilor. Amar la tineri! Un pupic! La mulți ani, mult sănătate, bucurie, numai bine. Mulțumim mult! Mică mulți ani, bucurie, fericire, mai de Doamne, încă vă să de ani. Mulțumim mult! Să ne doresc mult sănătate, iubire și stimă și să ne știi și el la trăi mereu. Mulțumim mult! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Dar cine să trăiască, dar cine să trăiască? Doamna nădejda să trăiască la mulți ani, trăiască. Doamna nădejda să trăiască la mulți ani, trăiască. La mulți ani, suflet frumos! Mulțumim! Ne bucurăm că îi aveți alături pe măcar câțiva sunt pe loc aici cu dumneavoastră, în țara noastră, da? Da. Careva sunt mai departe, dar cineva totuși ia veți și aproape. Cu cine sta la o masă de sărbătoare. Mulți, mulți ani, sănătoși, fericiți, primiți-l. Aveți dreptul azi la 60 de dorințe. Ura! Ia că așa! Dragă mamă! Îți doresc mult, mult sănătate, succes în viață și să aveți mari, mari bucurii la copii, la nepoți, la nurori și mult succes în viață, că viața merge înainte. Mulțumim mult, mulțumim frumos! Scumpile mele nurori, scumpii mei copii, Sergiu, Vitali, Slavic, Leonid și soțul Petru, vă mulțumesc din suflet și la nepoței, lui Sergel, lui Marius, lui Magdalena, lui Aliona, Lenuța, le mulțumesc foarte mult și Domnul să le dea mult sănătate și multe binecuvântări în viață și se păzească Domnul în toate. Mama vă așteaptă întotdeauna, poarta deschisă și cu ușa deschisă și cu brațele deschise, să veniți acasă, veniți acasă, mai copii. Ești sacru cuvânt, melodia ciocând, ești sfânt legământ între cer și pământ, între cer și pământ, ești sfânt legământ, mamă. Ești sacru cuvânt, melodia ciocând, ești sfânt legământ între cer și pământ, între cer și pământ, ești sfânt legământ, mamă, sacru cuvânt. Mamă, clipele cele mai grele strigăm, mamă, în amintiri și în vise te avem. Ești o pasăre în zbor, ești un cântec de dor, un pom roditor. Mamă, pe brațele tale pământul îl ții. Mamă, cu ruga ta sfântă oprești calomnii. Ești izvor